Bună dimineața! Deschidem ediția cu informații din tenis. Horia Tecău și Sania Mirza s-au calificat în finala turneului de dublu mix de la Melbourne. În această dimineață, Tecău și Mirza au câștigat în fața perechii australiene Gajdosova-Ebden, câștigătorii ediției trecute în această specialitate. Horia Tecău a mai câștigat turneul de dublu mix din Australia în urmă cu 2 ani, când făcea pereche cu Bethany Mattek-Sands. Ziua este dominată de clasicul Rafael Nadal-Roger Federer. Cei doi se întâlnesc în a doua semifinală masculină la Internaționale Australiei. Nadal și Federer s-au înfruntat în 32 de meciuri în circuitul ATP. Spaniolul are avantaj în disputele directe, 22 de victorii pentru Rafa, față de doar 10 succese ale elvețianului. De ieri se cunoaște primul finalist. Stanislas Wawrinka l-a învins pe cehul Tomáš Berdych și va juca prima sa finală de Grand Slam. Mâine dimineață, finala feminină între chinezoaica Nali și slovaca Dominika Cibulkova. România va fi reprezentată de 24 de sportivi la Jocurile Olimpice de iarnă de la Sochi. Portdrapelul delegației va fi biatlonista Eva Tofalvi, aflată la 5, a participat la Jocurile de iarnă. Sportivii români pleacă spre Sochi săptămâna viitoare. Jocurile debutează pe 7 februarie. Astăzi, european de handbal masculin. Gazda turneului Danemarca va înfrunta Croația, în vreme ce pentru celălalt loc în finală se vor întâlni Franța și Spania. Iar fostul președinte al clubului Pandurii Târgu Jiu, Marin Condescu, a preluat funcția de manager general la FC Universitatea Craiova, echipa lui Adrian Mititelu. Aseară